Uite ce am găsit aici! Vai, dar ce de frumos este acest calendar! Aș vrea și noi să facem așa ceva în cadrul lecțiilor noastre. Dar nu știm ce aplicație să folosim, ce fel de maghiară, cum putem realiza un astfel de design. Trebuie să informăm concret de la persoana care a realizat acest calendar. Știi ce propun eu? Să mergem la liceul arătat aici, să-i întrebăm chiar pe elevi despre cum au realizat astfel de proiecte interesante. Ai dreptate, Mariana. Hai să mergem! Bună ziua, mă numesc Bratu Catalina, iar eu mă numesc Nicolaescu Mariana. Iar noi suntem elevi în clasa 11A, profilul Istorie și Drept, în cadrul Liceului Teoretic Republican Aristotel. Astăzi vrem să analizăm și să înțelegem mai bine modul în care au fost realizate proiectele calendare STEAM în cadrul lecțiilor de extensie la Istoria Românilor și Universală, coordonate de profesoara Dima Lucia. Astfel, aceste calendare STEM nu doar că reprezintă o inovație viitorului, dar sunt însăși proiecte unice care cuceresc sufletele oamenilor. Haideți să începem cercetarea și să vedem ce au de spus elevii liceului. Bună, Nicoleta! Putem să-ți adresăm câteva întrebări? De ce ai ales această civilizație pentru calendarul tău? Este foarte specific. Eu am fost în Tunisia vara asta și am văzut regiunea Cartagina și am decis că vreau să fac despre Cartagina pentru că aveam foarte multe poze de acolo. Ce materiale ai folosit pentru a crea acest calendar sau din ce surse te-ai inspirat? Designul l-am făcut pe Canva, de la zero, iar apoi am fost și l-am imprimat la o agenție de imprimare. Care sunt cele mai interesante descoperiri pe care le-ai făcut în timpul realizării proiectului? Egiptenii credeau că soarele călătorea prin cer în timpul zilei și în timpul nopții se coborau în lumea subterană. Cum crezi că proiectele STEM pot face istoria mai atractivă pentru elevii din zilele de astăzi? Implicând mai multe domenii, noi ne dezvoltăm multilateral și putem să ne găsim domeniul care ne place de fapt. De asemenea, în cadrul proiectelor am avut șansa să colaborăm cu elevii claselor a 10-a și am făcut o sinteză dintre proiectele lor cu bărcile acestor civilizații și între proiectele noastre, cu calendare informative despre civilizațiile date. Hei, salut, Călin! Bună ziua! Putem să adresăm câteva întrebări despre calendarul tău? Desigur. Deci, în primul rând, ce te-a inspirat să alegi această civilizație pentru proiect? În opinia mea, civilizația egipteană e una dintre cele mai fascinante civilizații din epoca antică, prin nivelul tehnologic pe care l-au atins pentru perioada respectivă și pentru arta și cunoștințele generale despre univers și așa mai departe pe care le-au atins. Dacă ai avea ocazia să trăiești în acea epocă și în acea civilizație, ce aspect al vieții lor te-ar fascina cel mai mult? M-a fascinat cel mai mult felul în care faraonul era venerat la fel ca un zeu și poziția lui pe pământ. Mulțumim! Civilizația romană. Civilizația persană. Civilizația egipteană. Civilizația egipteană. 2 luni. În jur de o săptămână. O săptămână. 2 săptămâni. Care e imaginea? Să lucrăm împreună. A fost generarea imaginilor cu ajutorul inteligenței artificiale. Să aflăm lucruri noi despre civilizația egipteană. Alegerea designului. Cred că aș încerca să fac pe Civilizația babiloniană. Cred că vikingii. vikingii. Educativ. Năzbătios. Minunat. Impresionant. Ce materiale ai folosit pentru a crea acest calendar? A fost dificil să le găsești? Materialele utilizate au fost lemn și hârtie lucioasă printată și atât. Care sunt cele mai interesante descoperiri pe care le-ai făcut despre această civilizație? Am descoperit că ei aveau un calendar al lor, un calendar unic, care se baza pe astrologie și era destul de bine creat, pentru că se aseamănă cu calendarul pe care o folosim și acum. Și am descoperit mai multe detalii despre arta lor și cunoștințele matematice. A fost dificil să găsești materialele folosite pentru calendar?
A fost destul de dificil, dar datorită la toate resursele de care dispunem în ziua de azi, cred că mi-am descurcat super bine. Salut, Nicoleta! Putem să-ți adresăm câteva întrebări? Da. În primul rând, ce te-a inspirat să alegi vikingii pentru proiectul tău? Sunt o civilizație foarte interesantă, cu o istorie complexă. Am vizionat câteva filme în care se vorbea despre activitatea lor și parcursul lor în istorie și aceste filme m-au motivat să o aleg. Deci, în urma realizării acestei cercetări STEAM, putem observa cum integrarea proiectelor de acest tip pot ajuta elevii să înțeleagă mult mai profund anumite teme, fie ele din domeniul istoriei, matematicii, fizicii sau orice alt domeniu. Prin urmare, calendarul de tip STEM nu doar că oferă modalitate creativă de a învăța, dar și pregătește elevii pentru viitoarele provocări profesionale cât și academice, dezvoltând competențe utile în secolul 21. Cum a spus Aristotel odată, maestria nu este niciodată ceva întâmplător. Este rezultatul dorinței mari, a unui efort sincer și a unei execuții inteligente. Aceasta reprezintă o alegere înțeleaptă a mai multor alternative. Vă mulțumim!